dar... Ai, bă, ești nebun, uite cum e făcut asta. Fii atent, frate. Yo! No, ziceți-mi voi ce mașină e asta. Uai, ce urâtă e asta! E ca și cum ar intra într-o baltă din aia de sânge. Uai! Salutare, dragi uitori de mașini! Bine ați venit pe Vrum Vrum Vlog astăzi, pentru că este Halloween-ul, băieți! Nu vă dăm bomboane din astea! Nu vă dăm! Mamă, cum miros! Puh! Ci vă dăm un material dedicat în care povestim despre cele mai nebune mașini modificate pentru această sărbătoare ce invocă spiritele din punctul meu de vedere. Dar hai să vedem care este cel mai nebun tuning pe care l-am văzut până la momentul actual în zona de online. Pregătește-te pentru că o să vezi câteva mașini ce o să-ți facă pielea de găină și... În așa fel încât să nu mai dorm la noapte. Important, lovește cu încredere butonul de like să ajungă acest material la cât mai mulți iubitori de mașini. Și începem cu prima mașină, care este... Ai, ha, ce m-am spăriat. Doamne, ce detalii are această mască. Ia uitați-o și pe asta. Gândește-te să mergi într-o parcare și să vezi așa ceva pe o mașină. Mamă, urâtă-i ferească bunul. Ai, și mai urât decât ăștia doi, îi gângani asta de aici, de pe... Ai, urâtă-i! Ta! Important, pe parcursul acestui material o să vezi mai multe mașini și mi-ar plăcea să-mi spui care te-a speriat pe tine. Mama Rusia vine ca de obicei cu idei foarte ingenioase. De ce? Pentru că mașina asta a fost lovită în dreapta spate și în loc de reparația farului s-a montat un dita mai... Scheletul ce ține toba. Știți ce zic? Foarte smart. Mai tare și mai smart decât mă așteptam că poate să fie o mască a unei mașini de Halloween. Săraca mașină. Pe lângă că o tăvălită eu mai pus și ăla acolo. Nasol moment. Următoarea mașină despre care povestim este Jeep Wrangler, ce este atacat de către un zombie. Și nu este un zombie complet, este doar un schelet de zombie, băieți. Scheletul de zombie se cațără pe roata mașinii, roata de rezervă, iar numărul de înmatriculare ne spune că proprietarul acestei mașini nu este de acord cu asta. Mai exact scrie Zombie Killer. Hui, doamne, interesantă mașina, interesant și scheletul. Dar mai interesant decât asta este janta de pe roata de rezervă. E janta din aia de nu permite să dejanteze anvelopa. Când vine vorba despre a te deplasa cu mașini la presiuni reduse. Următoarea mașină, ce a găsit-o Patrick, pentru că Patrick s-a ocupat de acest subiect foarte important, este un pick-up ce transportă 3 scheleți, pe care scrie: am murit din cauza faptului că am mers pe partea din stânga, adică am mers pe banda 2 super încet. Al doilea, pentru că a folosit telefonul la volan. Și al treilea, important, pentru că nu a semnalizat. Dacă aceste 3 reguli ar fi fost puse în regulamentul din România când vine vorba despre traficul rutier, mulți ar muri. De ce spun asta? Pentru că mulți merg pe banda 2 super încet, mulți folosesc telefonul la volant. Sunt foarte curios. Tu, drag urmăritor Vrum Vlog, 1, dacă ai dat like până la momentul actual acestui club și 2, clip, și 2, dacă te-ai încadra într-una din regulile prezentate pe ecran. Următoarea mașină prezentată este acest Dodge, ce este mega personalizat prin intermediul vopselor roșii montate pe mașină, dar mai important, uitați cât de smart a pus picioarele acolo, în așa fel încât să nu obtureze în niciun fel stopul din dreapta spate a acestei mașini. Foarte smart, foarte elegant. Următoarea mașină este... What the... Ok, asta este creepy rău. Asta este definiția Halloween-ului, frate. Mamă... Bă, dar eu totuși mă gândesc, nu atragi spiritele rele făcând așa ceva în fața casei? Crime scene. Aoleu. Smile on camera. Bă, tare asta. Tare rău, frate. Asta mi se pare cea mai ingenioasă de până la momentul actual, cea mai complexă. Următoarea mașină este acest Defender. Bă, mi se pare foarte funny și mi se pare că este luat puțin la mișto Defenderul, pentru că el și are o formă așa de piatră funerară, iar cu ăla acolo pe mijloc îți confirmă că iubitorul de mașini ce are acest superb Defender sărbătorește într-un mare fel Halloween-ul. Interesant.
Oare din ce a făcut pânza aia de păianjen? Bă, sincer, mi-aș face și eu ceva. Dar nu forțez încă. Dacă nu-ți plac păianjenii, cred că ți-ți face pe aia de găină aici. Uite ce urât e ala de deasupra. Bă, mie mi s-a făcut un pic pe aia de găină, că nu prea-mi plac. Pe de altă parte, dacă te uiți, pânza de păianjen creată, bă, ți inspire că nu-i reală. Stai că am mai văzut una, hai să vedem dacă aia e mai reală, dacă e mai mișto. Uite asta. Asta mi se pare mult mai reușită. Vai, uitați-vă cum îți mâinile alea pe acolo și capul ăla. Bă, dar oare poți ilegal să mergi cu așa ceva pe drumurile publice? Lângă faptul că sperii oamenii, nu vezi, frate, e geamurile închise, e geamurile mascate, nu vezi nimic prin ele. Nu știu dacă în Statele Unite e legal, dar 100% la noi în țară, dacă ai face asta, ai avea probleme cu poliția. Următoarea mașină este definiția fricii când vine vorba despre Ghostbusters. Mașina asta o am și Lego, mi se pare foarte mișto, are o poveste foarte interesantă și este la bază o salvare. Nu știu dacă v-ați uitat vreodată, dar pentru mine, când eram mic, cred că unul dintre cele mai nasoale filme era cu o salvare de genul ăsta. Doamne, ce creepy, și mă uitam când eram mic. Iar pentru că vorbim despre mașini creepy, haideți să vedeți ce a găsit fratele. Important, dacă vorbim despre partea asta de Halloween, logic că în rapoartele Car Vertical verificăm un drink. Iar dacă vrei un drink șmecher, ăsta este, frate. Uitați-vă la el cât de creepy este. Doamne, ce urât este. Dar cred că este aceeași caroserie ca și aia de la Ghostbusters. Cred că e aceeași mașină. Băi, ce-am găsit-o pe asta. Doar că, problema, la mașinile de genul ăsta, uite ce fain e interiorul. Bine, rău, mișto. Doar că problema la mașinile de genul ăsta este foarte simplă. Și anume, dacă are serie de șasiu scurtă, nu o poți verifica. Tocmai de asta am stat, ne-am documentat și am mai găsit încă una de generație mai nouă. Așa arată, interesantă de altfel. Este la o licitație din Statele Unite și am făcut raport Car Vertical. Important, dacă vrei să-ți verifici o mașină, ai link în descriere. Sau poți să folosești codul VROM pentru aceeași reducere de 20% la orice raport. Am crezut că este cineva afară. M-am și speriat. Hai să vedem. Este vorba despre acest Cadillac XTS. Kilometrii, cred că e o problemă acolo. Vedem acolo. Mașina n-a fost furată. Îți dai seama dacă furi un dric, că te bate el de sus. Kilometrajul este înregistrat până la 133.000 de kilometri, după care în 2023 probabil n-a mai pornit. Nu se mai vede kilometrajul și de asta a fost înregistrat cu 16 kilometri. Nu are nicio daună. Sunt sigur că n-are nicio daună, că doar la cât de încet mergi cu dricul, nu cred că găsești dricuri cu daune. Costă undeva la 100.000 de lei, avem informații, mașina din 2015, nu-i rău. Și important, în același raport vezi și de unde vine mașina. Deci, pe scurt, ai informații la specificații, cronologie, valoarea de piață, daune, dacă a fost sau nu furată și, important, ai informații referitoare la kilometri. Folosește link-ul din descriere sau codul VROM pentru aceeași reducere de 20%. Mergem mai departe cu următoarea mașină creepy din al nostru clip. Asta e mai urât. Bă, ăsta se și potrivește. Și de ce zic că se potrivește? Pentru că forma mașinii mă face să mă gândesc la o perioadă aia din aia, din Adam's Family sau ceva de genul. Bă, deci dacă nu-ți plac păianjenii aici, s-a terminat, aici ai dai skip. Vai, urâtă-i. Și e ce păianjen urât. Hai să vedem ce mașini a mai găsit al nostru Patrick E46, ce mi se pare puțin cam forțat, sincer, mai ales luminile alea albastre. Bă, dacă faci ceva de Halloween, trebuie să fie lumina roșie, ca să ți se facă pielea de găină, să te sperie. Aici mai avem un Evoque. Am observat că sunt o grămadă de Evoque-uri făcute varză la noi în țară, deci dacă îți cauți o mașină de genul ăsta, să-ți o verifici, să nu o cumperi fără. Foarte smart ideea asta cu împrăștierea logo-urilor de pe capotă. Următoarea mașină, ai de capul meu. No, și acum vine întrebarea, ce Peugeot e ăsta? Că eu zic că e Peugeot. Eu zic că e Peugeot ăsta, după geamuri. Lasă-mi în comentarii ce Peugeot crezi că este. Bă, da, aici ai muncă, frate. Dar asta nu cred că e făcută doar pentru Halloween, el cred că așa merge cu ea. Asta nu mă sperie neapărat mașina, mă sperie, cred că proprietarul mi se pare sărit ca să face așa ceva pe mașină. Yo, ce tare asta! Uai, ce tare asta cu logo-ul ăla de Biohazard și cu zombiul legat pe mașină, Big Like, foarte tare asta. E simplă, dar e real, așa, mi inspiră un aer de real, Big Like. Ce asta, frate? Asta este un Halloween, dar e un Halloween zen, așa. Flu, flu, biu, biu. E așa o contradicție între aerul foarte dark al scheleților și lumina emanată de baloane. Interesant. Contradicție, nu-mi place. Game over, aici este game over. Bă, ești nebun, uite cum e făcut asta. Fii atent, frate. Mamă, bro, dar ăsta a băgat bani. No, asta e tare. Asta e șmecheră, fratele meu. Dar nici cu asta n-ai voie să mergi pe stradă. N-ai cum să mergi.
Următoarea mașină despre care povestim este acest Cadillac. Băi, frate, tu îți dai să vezi asta pe stradă? Eu îți propun ca după ce termin clipul ăsta, după ce te uiți la el, pe lângă faptul că trebuie să dai subscribe dacă ești pentru prima dată pe al nostru canal și să dai like dacă ți-a plăcut clipul, să te uiți la filmul ăla cu ambulanța. E mega creepy. Tu îți dai să faci un Cadillac din ăsta, să-l îmbraci și negru și să-i pui și ăla deasupra. Yo! No, ziceți-mi voi ce mașină e asta. Și asta sunt sigur că nu-i făcută pentru Halloween. Asta e doar bolnav omul care o conduce. Bă, dar ce mișto e făcută pe deasupra așa. Cred că e făcută ca o mască peste ea. Creepy rău. Ok, asta este soft, dar mi se pare foarte tare scheletul de la volan. Ce mi se pare tare este că vârsta mașinii confirmă faptul că pot să fie un schelet la volan. Ce hater am fost. Uai! Uai, ce urâtă e asta! E ca și cum ar intra într-o baltă din aia de sânge. Uai! Mamă, bro, cât de urâtă e asta. Bro, n-ai cum, n-ai voie să mergi cu așa ceva pe stradă. Uai! Ok, și asta e creepy. Asta cred că mi se pare cea mai nasală dacă aș vedea-o pe stradă. Iar pentru că ne apropiem de final, am 3 recomandări de filme nebune cu mașini ce le poți vedea în seara asta. Prima recomandare e asta, frate. E un psihopat care ia pasagerii în dreapta și se izbește cu mașina. Ăsta e creepy rău. Și cea de-a doua recomandare clar este ambulanța, frate. Ăsta l-am văzut când era mai mic și ajungea în tot felul de locații ambulanța asta și de fapt era o vânătoare de organe. Dar stați să vedeți cum apărea, frate. Aia mă sperie cel mai rău. Pur și simplu la oamenii și de fapt în spate era o din asta de recoltare de organe. Mega creepy. Cine a gândit filmul ăsta e bolnav rău. Bun, și lăsăm cea de-a treia recomandare, Christine. Probabil asta o să mă și uit în seara asta, în așa fel încât să nu dorm nici eu. Acestea fiind spuse, sunt foarte curios care a fost mașina ta preferată din clipul de astăzi. Eu am fost Mihai Bede, Patrick este acasă, ne ajută să edităm și până la următorul material aveți grijă de voi în această seară să nu fiți bântuiți de careva și nu uitați, iubiți-vă mult mașinile și motoarele, pa, pa!